Deci în America, sănătatea nu este doar o problemă de asta medicală, este și o problemă financiară. Sănătatea în America este foarte scumpă. Ca să accesezi sistemul ăsta medical sunt niște cheltuieli în spate. Deci nu e numai o simplă asigurare pe care o plătești lunar și beneficiezi de tot ce există pe acolo. Și acum să vorbim de niște date reale. Adică cum funcționează sistemul ăsta. Deci asigurările sunt lunare, ele pe scurt sunt undeva între 4 și $500 lunar per asigurator. Deci dacă ești o familie cu un copil și copilul este sub 22 de ani, am impresia, el poate să intre pe asigurarea ta, deci tu o să plătești, să zicem că ești mai tânăr, adică ești până în 50 de ani, o să plătești undeva sub $1000 pe lună. Din câte am discutat eu cu o persoană care o cunosc, nu ar mai fi obligatorii asigurările astea private, dar totuși sunt cumva obligatorii, pentru că fără ele nu poți să accesezi sistemul când se întâmplă ceva. Adică te duci și îți petreci vremea acolo, cum e și în România la spitalele de stat. Din motivul ăsta îți faci asigurări medicale, private. Un alt motiv foarte important este că chiar dacă tu te gândești, mie nu mi se întâmplă nimic, sunt sănătos, n-am nicio treabă, nu o să ajung niciodată la spital, niciodată nu știi ce se întâmplă de fapt și pentru intervenții minore, să zicem că ai niște bani în buzunar, deci ai tu acolo 50, 15, 20 de mii de dolari și poți să plătești o intervenție. Dar, Doamne ferește, dacă se întâmplă ceva, o bol de astea, cum ar fi cancerul sau alte boli supărate, unde trebuie să faci spitalizare și să plătești tratamente, e aproape imposibil. Adică sunt oameni care și-au vândut casele, oameni cu servicii, care au pierdut și serviciul și-au vândut și casele, au scăpat cum ar veni de boala respectivă, după care sunt terminați, adică nu mai primește nimeni înapoi, dorm în mașini pe stradă. Și am văzut cazuri care sunt reale, care le-a dat și la televizor. Deci cam asta e în două cuvinte legată de sistemul ăsta. Acum cum funcționează, chiar dacă tu plătești banii ăștia de asigurare, deci dai ceva bani, adică $1000 să-i plătești pe lună sau chiar și 800, sunt foarte mulți, ei au și un sistem copay se cheamă, adică în momentul când tu te duci și ai intrat la doctor, trebuie să mai plătești tu ceva de la tine din buzunar. Acum poate să fie 20, poate să fie 50, poate să fie 100, după care mai este ceva care se cheamă deductible, adică să zicem că tu plătești $1000 pe lună sau chiar și 1400 dacă ești la o anumită vârstă sau 2000, depinde. Și ei zic că pentru familia, nu, zic per individ, dacă mergi la spital, trebuie să plătești tu o sumă de bani până când începem noi să plătim. Și suma asta de bani, în funcție de cât plătești tu de suma aia care o dai la asigurare, dacă e foarte mică, plătești foarte mult tu de la tine din buzunar și după aia intre ei. Dacă e foarte mare, plătești mai puțin. Și vine undeva, să zicem, dacă spune de asta să plătești tu înainte, 7.000 din buzunar pentru o familie cu 2 sau cu 3. Deci tu ajungi să plătești 14.000, abia după aia intri în funcțiune și plătești diferența. Per familie vorbesc. Acum și e anuală treaba asta, deci în fiecare an se repete. Deci dacă te-ai îmbolnăvit anul ăsta și ai plătit 7.000 și te îmbolnăvești și la anul și plătești 7.000, tot 7.000 tot tu îi plătești, nu ți plătesc ei. În concluzie, e bună pentru boli foarte puternice, Doamne ferește să ne se întâmple ceva grav. Atunci e cum e cascul la mașină. Dacă faci daună totală, în ghilimele, e bine că îți dă băia banii, dacă nu crepi acolo. La fel e și cu asigurarea. Dacă nu mori în spital și ai o boală foarte mare și ai plecat de acolo, ei plătesc absolut tot și sunt intervenții chirurgicale care costă sute de mii de dolari. Dacă ești bolnav de cancer, mă gândesc, tratamentele alea sunt ceva infernal, adică nici să nu-ți treacă până cap să mergi în spitalele din America și să plătești. Că mai există și o parte când out of pocket, zic ei, adică te duci și pur și simplu scoți tu bani din buzunar, îl întrebi ăla cât costă intervenția asta sau tratamentul ăsta sau analiza asta și ți-ai scos banul din buzunar și l-ai plătit. Mai sunt și clinici private unde te duci să-ți faci, eu știu, un test, pleci undeva în vizită să-ți faci un vaccin și așa mai departe. Dar pe alea le dăm la o parte. Noi aici vorbim de asigurări. Deci ca să concluzionăm date reale, o familie, plata pentru un individ e undeva de la $400 în sus. Dacă ai o familie, probabil că plătești vreo 800 dacă ești mai tânăr. Dacă ai sărit de 50 de ani, ai sărit de 1000. Dai undeva 1200, 1400. Și un alt factor care intervine aici este salariul tău. Deci tu dacă ai un salariu mic, poți să beneficiezi de asigurarea asta privată la un cost foarte redus. Însă nu e așa simplu, adică nu te duci tu acolo să zici că nu faci bani și să-ți dea ăia bani. Ei te verifică, avem noi acolo, cum ar fi statele de plată, un W2 care îi arăți, vezi cât ai făcut anul trecut, după ce ei confirmă că tu faci într-adevăr suma aia mică de bani pe an, atunci
primești bani și asigurarea ta devine foarte, foarte, foarte mică. Altfel e gigantică. Legat de niște costuri, tot așa reale, să dăm câteva exemple. Acum nu vin mie foarte multe în cap, dar să zicem, ambulanța. La noi, nu știu dacă avem taxe pe ambulanță aici în România, dar acolo dacă chemi ambulanța, îți ia minim $500. Deci plătești $500 pentru ambulanță, uneori plătești până la $2000, că bănuiesc eu că dacă ești în New York, probabil că atâta este. Ai sunat avent acasă, ți-a făcut ceva, a plecat, bum, $2000, ți-a băgat acolo la asigurări. Apropo de asta, scurt, în momentul când plătești, ai tot beneficiezi de sistemul ăsta, cred, eu n-am fost în situația aia, că ei îți mărește asigurarea. Din nou e ca la mașină, adică beneficiezi foarte mult, îți dau mulți bani, bum, îți mărește asigurarea data viitoare. De exemplu, nopțile la spital. Mi-amintesc că, din păcate, am fost toată aici la Floreasca și a fost undeva de genul 500-1000 pe noapte, ca să stai într-o cameră singur. Ei, acolo în state plătești între 2000 și 10.000, depinde de spital, depinde de clinică, de fapt că sunt ele de mari, că sunt spitale de scumpe. Deci plătești în jur la 2000 minim pe noapte ca să stai în spital, spitalizare, care se duce tot așa pe partea aia de insurance, după ce tu plătești deductible, intre ei și plătezi restul. Dacă vorbim de un tratament de ăsta la boli nenorocite, cum ar fi cancerul, nici nu are rost să intrăm în detalii, deci e ceva infernal. Dacă nu ai asigurare, e imposibil să accesezi sistemul ăsta. Din păcate am un prieten, poveste reală, a avut o astfel de boală, mă rog, o anumită, că cancerul ăsta sunt de mai multe feluri și a avut câteva probleme. Prima dată ce a fost partea bună? Partea bună a fost că firma unde el lucra era o firmă destul de mare și avea o asigurare foarte bună, odată. Numărul 2, se afla în Ohio omul și a putut să acceseze Cleveland Clinic, care, după cunoștințele mele, e o clinică extraordinară, adică top-notch la absolut tot, doctori, tehnologie, absolut tot. Și cea mai bună veste este că a scăpat, adică s-a curățat toate astea, e cancer-free. Problemele au fost următoarele. Una din probleme când te duci la doctor este programarea. Am încercat chiar și eu. Când pot să merg și eu la doctorul, îl chema cumva acolo băgat. Deci ai o interfață unde îți vezi doctorii tăi. Și mi-a zis că nu e, mă trimite în altă parte și zic, păi nu-i nimic, aștept. Și că n-ai ce să aștepți, deci pur și simplu nu poate să te primească anul ăsta. Prietenul ăsta al meu a sunat la spital, a spus că uite, am o problemă, mi se întâmplă anumite lucruri care se întâmplau lui în corp și ea tot ok, te sună săptămâna viitoare și până la urmă i-a sunat o dată că început să slăbească foarte mult și a zis, bă, până mă programați voi pe mine, eu o să mă topesc, adică a făcut o glumă. Și într-un final apoteotic a ajuns acolo. Deci programările, chiar dacă ai asigurare și ai tot ce o trebuie, sunt îngrozitoare. Adică, ca să tragem o concluzie așa reală, deci părerea mea este că sistemele astea medicale în state sunt unele dintre cele mai bune din punct de vedere al tehnologiei, însă în același timp sunt unele dintre cele mai scumpe după planetă. Adică poate mai fi în Singapore, că pe acolo am înțeles că sunt niște prețuri tot așa sărite din schemă, dar asta e, de să zicem, sunt cele mai bune, dar sunt cele mai scumpe. Fără asigurare de asta privată nu ai cum să le accesezi. Ca să-ți treacă prin cap că poți să-ți plătești tu, să zicem, o operație la inimă sau o intervenție de asta chirurgicală complicată, e ieșit afară din discuție, deci nu există așa ceva. Deci în America, sănătatea nu este doar o problemă de asta medicală, este și o problemă financiară. Adică nu spui problema decât, domne, am un sistem medical bine pus la punct cu tot ce trebuie ca să scap dacă mă bolnăvesc? Asta e una din ele. Problema, de fapt, este, domne, poți să accesezi acest sistem în cazul în care el există. Și dacă există, nu ai cum să-l accesezi decât cu aceste asigurări private despre care vorbim în video. Următoarea întrebare ar fi, dacă e atât de prost și greu de programat și plătești bani din buzunar și așa mai departe, de ce te bagi în el, nu? Adică de ce îl accesezi? Și îl accesezi pentru că tu dacă ești sănătos și te gândești că nu o să te îmbolnăvești niciodată, asta e fals. Adică cu vârsta fiecare se îmbolnăvește, nu contează de ce. Deci ca să concluzionăm, nu este suficient, adică să fii sănătos, este important să și îți permiți financiar să fii tratat. Și atunci n-ai cum să ieși din sistem. Adică, că mi-am pus și o întrebare, zic, bă, de ce plătesc asta? Că m-a ajutat Dumnezeu și în ultimii ani nu am beneficiat de el. Dar dacă l-aș întrerupe mâine, exact cum se întâmplă cu toate lucrurile în viață, pui mine m-aș îmbolnăvi, adică aș avea nevoie de ei. Deci nu poți să ieși din sistem, ești prins acolo, te-a prins ca o menghine și nu-ți dă drumul, n-ai cum să ieși, nu știi pe unde să scoți cămașa. Cunoaștem pe cineva, o persoană care e vecină cu noi și o lungă perioadă de timp când vorbeam pe tema asta a sănătății, îmi spunea că ei nu plătesc asigurări de astea privat. După o vreme, bineînțeles că m-am întâlnit și am întrebat-o, Givan, cum mai e cu partea asta medicală? Și așa, ne-am făcut asigurare, toată lumea de medicală.
Pentru că chiar dacă tu stai și nu te bagi acolo și să zicem că reziști o vreme, te gândești, mă, stai puțin, că am copii, dacă se duce unul joacă basket, îți juc pe o mână, dacă se duce și alunecă pe nu știu unde și trebuie să mă duc cu el să-i fac nu știu ce la doctor. Ei, în momentul ăla, deci, pac, ai intrat în sistem. Sănătatea în America este scumpă, complicată și riscantă. Cam asta e concluzia. Acum spuneți-mi și voi ce credeți și care aveți experiențe, sper eu, numai cu asigurarea, nu experiențe cu spitalul. Puneți-ne să cunoaștem cum e la voi în stat și cu cât mai multe informație, cu atât mai bine. Pe final vreau să vă mulțumesc tuturorura pentru că vă uitați la clipuri. Vreau să vă mulțumesc pentru comentariile voastre. Ce vreau să transmit prin aceste clipuri este pur și simplu să arăt realitatea, nu strict în America, nu strict despre români, nu strict în România. Realitatea, ceea ce văd eu, realitatea sistemelor care eu le accesez și experiența mea de acolo și sper ca voi să veniți să puneți și voi comentarii și alte persoane să beneficieze de acest clip și de aceste comentarii care voi le postați pe canal. Cam ăsta e scopul. Deci nu facem comparații, nu discutăm de extreme, domne, stai un pic că unul e milionar și pleacă cu avionul în Elveția să trateze, sau că suntem negativi sau pozitivi. Deci cam asta vreau să fac și la experiență și în același timp voi să faceți la fel, astfel încât mai mulți să beneficieze de aceste informații. Mulțumesc, v-am pupat, ne vedem în clipul următor. Clipul următor o să fie despre pensii, să discut un pic și capitolul ăsta legat de pensii. Am primit niște întrebări pe un alt video și am să fac unul strict legat de pensii, cum funcționează sistemul de pensii. V-am pupat, pa!